Salutare, dragi prieteni, călători pe 7 continente. Începem o nouă călătorie. Vom face ruta 66, New York, Chicago, Los Angeles, Las Vegas, dar am început acest vlog în unul cele mai neînsemnate locuri de pe planeta Terra, Bălcești, orașul Bălcești din județul Vâlcea, locul unde m-am născut, de unde provin. Vreau să fac așa ca o prezentare pentru voi, să vedeți de unde, ce înseamnă omul să-și urmărească visul în viață. Dar suntem din locul ăsta, din localitatea asta, nici n-aș numi o oraș, aș numi o mai mult comună, sat, mă rog, în fine. A fost transformat în oraș acum câțiva ani. Deci din locul acesta călătorim către toate colțurile lumii, către cele 7 continente. De aici am plecat. Prima mea călătorie în 1990, după Revoluție, și am ajuns să văd toată lumea, să văd toată planeta, să văd 6 din cele 7 continente. O să urmeze și al 7-lea cât de curând. V-am spus, e o călătorie simbolică din cel mai neînsemnat loc de pe planetă, de pe harta Pământului, până la cel mai important loc, orașul New York. Deci o să încep acest vlog de aici și o să-l termin la New York cu prietenii mei, băieții care am umblat cu ei, am alergat cu ei, am fost pe atâtea și atâtea locuri. Prietenul meu Iulian, fratele meu de suferință, prietenul meu Zetu și băiatul altui prieten al meu de suferință. Haideți, rămâneți alături de mine și nu uitați, călători pe 7 continente, așa cum vă obișnuit, totdeauna vă prezintă cele mai frumoase și cele mai interesante locuri de pe planeta Terra. Nu uitați să-mi dați like, share și subscribe, lăsați un comentariu și vă rog frumos pe toți, dacă vreți, cei care urmăriți, mai ales pentru cei care urmăriți acest canal de YouTube, lăsați video să meargă câteva minute, m-ar ajuta enorm de mult. Cam așa arată această localitate. În anii 90, între anii 90 și 2000, pot spune că erau mai multe persoane cu cazier judiciar decât persoane cu studii superioare în această localitate. Cred că jumătate din generația între 20 și 30 de ani era prin penitenciarele Europei. Dar astea erau vremurile, toți am plecat de aici. Ce înseamnă, de asta spun, ce înseamnă să-ți urmezi în viață, să-ți urmezi visul și să știi. Poate că acum câțiva ani alergam toți acum 20-25 de ani, alergam după bani, plecam, eram săraci, eram necăjiți, așa eram. Acum am ajuns să vedem lumea, să mergem la New York ca la Craiova. Bem cafea, mai multe cafele la New York am băute decât la București în ultimul timp. Asta înseamnă să-ți urmărești visul, în viață oricum să te realizezi. Nu pot să spun că nu m-am realizat niciodată din activități infracționale, toți banii am făcut din muncă, călătoresc din banii mei din muncă, dar am dat așa ca un exemplu, să știți, pentru că știți, eu nu fac vloguri pentru vizualizări, eu transmit mesaje, încerc să transmit mesaje. Aici am intrat în localitatea Bălcești, undeva mai în față, pe partea stângă, este cel mai celebru om care s-a născut în această localitate, Mitică Dragomir, nimeni altul decât oracolul cunoscut decât oracolul de la Bălcești. După casa asta, unde era aici pe undeva, pe stânga, casa asta sau a doua, mi se văd pe undeva pe aici, mi se pare că la porțile astea aici astea cu negru, asta s-a născut Mitică Dragomir. Altă personalitate importantă născută în Bălcești a fost Petrache Poenaru, cel care a inventat stiloul și steagul României. La fel, cea mai bătrână mamă din lume, Adriana Iliescu, e născută undeva la 5-6 km, comuna Valea Mare, de aici de Bălcești. Și a patra personalitate, bineînțeles, sunt eu, Rainer de la Bălcești, care a inventat somnul în timpul muncii. Glumeam, mai facem și noi o glumă. Ăsta este Bălceștiul, haideți să vi-l arăt. E prima dată când fac un vlog în România și îl fac în localitatea mea natală, un mic orășel, mai mult comună, provincie. V-am spus, cândva aici erau mult mai mulți cei cu cazier judiciar decât cei cu studii superioare. Dacă unul ca Mitică Dragomir a plecat de aici și a cucerit toată România, atunci orice este posibil. Dacă eu am plecat de aici și am ajuns să văd globul pământesc, și cam ăsta este tot orășelul, centrul orașului de fapt.
Ia-o pe aici, așa, să luăm pe aici. Ăsta este centrul orașului. Magazine, magazinașe, câteva baruri, câteva restaurante. Și cam asta este tot ce poate oferi această localitate. Cam atât. Nu vreau să vă prezint mai multe de aici din Bălcești. O să ne reîntâlnim la New York în curând. Poimine o să fiu în New York. V-am spus, una dintre cele mai neînsemnate locuri ale planetei, la cea mai însemnată localitate, cea mai însemnată locație. Și o să ne revedem în curând la New York. Bună dimineața, bună dimineața. Dacă acum câteva zile începusem acest vlog în Bălcești, Vâlcea, județul Vâlcea, în România, îl continuăm la New York. Sunt în Queens, un cartier obișnuit de case. Deci, de la poarta lui Mitica Dragomir v-am dus, o să merg să vă arăt poarta lui Donald Trump. Până la urmă, doi scroci amândoi. Aici facem dreapta. Sunt doi scroci imobiliari amândoi. Și nu asta vreau să subliniez. Vreau să subliniez faptul că atunci când îți urmărești visul, poți să pleci de oriunde ai pleca. Și da, cu ambiție, cu muncă, cu perseverență, cu credință în Dumnezeu, poți să ajungi acolo unde îți dorești. Ăsta a fost visul meu de mic copil. Să văd Statele Unite. Stau 8 ore, 7 sau 8 ore aici în Statele Unite, dintr-un salariu, simplu salariu de șantierist, așa cum am mai spus. Nu sunt nici miliardar, nu sunt... Îmi permit. Am ajuns acum, este a treia zi în New York, dar nu am filmat până acum, decât am postat câteva video scurte, câteva clipuri pe TikTok din Times Square. Ne-am fost aseară. O să încerc să merg cu voi astăzi, să vă arăt Times Square, să vă arăt Manhattanul, să vă arăt Brooklyn Bridge. Am mai fost, am mai filmat acolo, dar era iarnă, acum e vară, altă lumină. Celebrele terenuri de basket americane, care le găsiți toate blocurile, și celebrele blocuri americane Am spus că am luat-o pe jos până la stația, nu am mai luat niciun autobuz, până la stația de metrou, să luăm pulsul orașului, să vedem cum arată orașul New York cu adevărat. Asta este calitatea filmărilor mele. Am încercat tot timpul să merg cu voi, nu numai în locuri turistice, am încercat să merg să vă arăt absolut orice oraș, orice țară, orice continent, exact așa cum este, cu bune, cu rele. De asta sunt și... Eu m-aș considera unul dintre cei mai originali, nu vloggeri, că nu sunt nici vlogger, nici influencer, călători. Cred că sunt unul dintre cei mai, s-ar putea să fiu chiar cel mai original. Suntem în Queens, Flushing Meadows. Toată lumea știe Flushing Meadows, unde are loc, unde se ține US Open, tenisul US Tennis Open. Extraordinar de frumos cartierul. Am spus că am luat-o așa la pas. Natură, pomi, toate zonele astea cu natură, cu arbori, cu pomi, mi-au plăcut absolut pe unde am fost. La capitolul ăsta, nu știu, mi s-a părut totdeauna că Rio am trecut orice. Și Kuala Lumpur, de fapt, dar Rio cred că am trecut chiar orice altă localitate. Cer să vă arăt și vouă cele mai frumoase locuri, așa cum v-am obișnuit. Pentru cei care ați urmărit această postare până la acest moment, vă rog frumos să dați un subscribe pe canalul de YouTube, să vă abonați, să lăsați un comentariu și lăsați video să meargă câteva minute, pentru că m-ați ajutat enorm de mult și pe mine. Ce vă spuneam, o frumusețe, casele, se vede că este o zonă de bogătași.
Sper să n-am probleme cu filmatul, pentru că, în general, nu prea ai voie să filmezi zonele astea. Cărțile sunt extraordinar de frumoase. Peluzele astea verzi. Deci o frumusețe să stai aici. Zona frumoasă a New Yorkului, pentru că toată lumea m-a acuzat că arăt numai zone urâte. Haideți să vă arăt și zonele frumoase. M-am spus, nu-mi place să filmez contentul ghetto și mahala, favelă, decât dacă mă aflu în zonă o să-l filmez, dar nu-mi place să fac vizualizări pe dramele oamenilor, pe problemele familiare sau sociale. Extraordinar, frumusețe. Uite ce frumos poate să fie. Deci ce e frumos, e frumos. Doamne. Așa arată metroul din New York. Păcat că nu v-am arătat stația asta, să încerc să vă arăt. Cel mai jegos, scuzați expresia, metrou posibil de pe globul pământesc. Nu credeam că se există așa ceva, dar am zis să fac cunoștință cu New Yorkul așa cum este. Să vă arăt când ies. Roosevelt Island, cred că este cea mai frumoasă și mai curată stație de metrou din tot metroul newyorkez. Am luat-o, așa cum v-am spus, pe jos, să vă arăt și vouă orașul New York, să-l vedeți și voi prin ochii mei. Vedeți cum arată. Spuneam că e cea mai frumoasă stație de metrou și din tot orașul New York. Am mai fost aici la Roosevelt Island, voi încerca să trec în Manhattan cu telecabina. Am fost data trecută în martie când am fost, de atunci am mai adăugat lista mea de abonați, foarte multe persoane, poate sunteți multe voi care nu le-ați văzut încă și o să încerc să vi le arăt. În Roosevelt Island, partea cealaltă este Manhattanul, pardon. Acesta este Queensbridge și o să încercăm să mergem cu telecabina, să trecem în Manhattan cu telecabina. Vedeți Hudson River aici. Frumos acest oraș. Mie New Yorkul mi-a plăcut într-un mod deosebit, indiferent că nu e cea mai frumoasă localitate din lume sau știu eu, o spun treaba asta. Rămâne New York, că spui New York, spui power. De asta v-am spus, sunt a treia oară aici în New York cu cea mai frumoasă ființă din univers. Prietena mea, eu așa o consider, e o persoană modestă, nu-i place publicitatea, de aceea nu o să o filmez. Știu, mulți m-ați întrebat de ce nu o filmez. Nu-i place publicitatea, e persoana retrasă. Și pot spune că sunt cel mai fericit bărbat din galaxie, fiind aici alături de cea mai frumoasă femeie din univers. Încă o dată să vă arăt și vouă New York, Manhattanul în partea cealaltă. O să trecem în curând acolo. Cu această telecabină o să călătorim din Roosevelt Island, o să mergem în Manhattan. V-am spus că vă iau cu mine în această călătorie, încerc să vă arăt cele mai frumoase locuri de aici din New York. Da, trebuia să mergem să punem cardul, e exact ca la o călătorie cu metroul sau cu tramvaiul, cu autobuzul. Uite aici, Dana, stăm și noi aici ca să vedem. Și aici o să fie, asta este telecabina. Am mai fost cu telecabine din astea, v-am spus, și la Rio, și la Hong Kong, și la Cape Town. Și o să încerc să vă arăt Manhattanul de aici de sus.
Vedeți ce frumos se vede. Hudson River, în partea asta avem Roosevelt Island, în stânga avem Manhattan. Și cel mai frumos efect special o să-l vedeți acum. Dacă vă aduceți aminte, pentru cei de vârstă avea filmul Dallas, exact așa ceva se vedea când o să vedeți reflexia soarelui în acest bloc. Și ce frumos se vede Manhattan aici de sus. The real New York. Așa cum v-am promis mereu, încerc să vă arăt cele mai frumoase locuri, să fiu mereu alături de voi. Cu deviza mea, locuri minunate pentru oameni. Suntem în Manhattan. Am să încerc să vi-l prezint și vouă. Am mai fost la mine a treia oară. Sunt în Manhattan, am fost și ieri seară. Dacă vă spun așa ca o curiozitate, 3 persoane am fost pe Sixth Avenue, deci în centrul Manhattanului, la un restaurant italian și am consumat, a fost o pizza, un risotto fructe de mare și o linguini cu gamberi cu fructe de mare și ne-au costat, dacă vă spun că ne-a costat $111, $120 cu șpagă cu tot. Preț, nu știu dacă la București, în centru vechi, mâncam undeva cu banii ăștia, pe budget, bani mai puțin. Nu am încercat să fac niciodată bani și nu cred că o să reușesc să fac bani din aceste postări, așa cum v-am mai spus de multe ori, dar măcar îmi fac datoria față de voi, de următorii mei, de cei care m-ați încurajat să continui și vreau să vă arăt tuturor cum se poate călători. Haideți să vă arăt Manhattanul. Madison Avenue. Haideți, rămâneți alături, facem câțiva pași aici în Manhattan. O să merg la Empire State Building. Vreau să merg la o magazină, la Macy's. Nu o să mai merg, am fost de 2 ori pe Empire State Building. Mai târziu o să încerc să vă arăt Park Avenue. Am postat de ieri pe TikTok, am fost la Trump Tower. De asta am și vrut scopul vlogului meu, să vă arăt cum am plecat de la poarta celebrului Mitică Dragomir Corleone și o să ajungem la ușa, la poarta celebrului Donald Trump. Suntem la celebrul de Plaza New York, pentru cei care vă aduceți aminte, singura casă. Acesta este de Plaza New York, celebrul. Partea aici avem Central Park-ul, Fifth Avenue. Să mergem imediat. Aici este sediul lui Apple. L-am mai filmat într-un vlog din Manhattan anul acesta în martie. E a doua oară când îl prezint. Diorul, Apple-ul, mai în fața acolo, o să vi le arăt imediat. Avem
reprezentanța lui Vuitton, foarte frumoasă, și Trump Tower. Op, haideți să trecem repede. Traversăm pe aici, păpușă, nu? Telefonul cel al meu e la tine, e la tine. Deci, vă spuneam, asta este sediul lui Apple, reprezentanța lui Apple, de fapt. Și celebra Fifth Avenue. Atât de celebra Fifth Avenue. Haideți, rămâneți cu mine, imediat o să ajungem la Trump Tower. Deci ce poate să fie mai frumos decât să mergi pe Fifth Avenue alături de cea mai frumoasă ființă din univers. Ne cunoaștem, eu cu ea mă cunosc de sunt mici copii, am copilărit împreună, suntem din același loc. Atât de celebrele guri de canalizare din New York. Le-ați văzut în toate filmele. Și am apucat și o vreme extraordinar de frumoasă aici la New York, cu căldură, e cald. Nu e chiar bine, și de dimineață, e ora 11 și ceva. Nu am apucat, încă nu s-a pus căldura. Haideți să traversăm, că văd că, mamă, te topești de la astea. Și aici în față avem magazinul lui Louis Vuitton, imediat o să vi-l arăt. Bergdorf Goodman în față. Bergdorf Goodman, reprezentanțele tuturor Van Cleef & Arpels, bulgarii mai în față, și asta este Louis Vuitton. Făcut în un design extraordinar de frumos acest magazin. Și haideți să mergem și până la Trump Tower. V-am spus, de la poarta lui Mitică Dragomir. De la poarta lui Mitică Dragomir o să mergem la poarta lui Donald Trump. Am spus la începutul acestei postări, doi scruci. Din asta cel puțin se aseamănă unul cu celălalt. Forfota acestui bulevard. Și imediat o să ajungem la Trump Tower. Intrăm la Trump Tower să bem cafeaua? Haide. Încă o dată, atât de reprezentativul magazin al lui Vuitton de aici, de pe Fifth Avenue. Și ăsta este magazinul cel vechi al lui Vuitton. Nu sunt adeptul shoppingului de la Louis Vuitton sau de branduri. Cumpăr și eu dacă găsesc chilipiruri, oportunități, dar nu sunt atât de figurant. Acum fiecare după posibilități, după bani. Să am multe să vă arăt din Manhattan. Astăzi o să fie un vlog mai lung, pardon, iarăși am folosit acest cuvânt, vlog. Eu nu fac vlogging, nu sunt vlogger, nu sunt influencer.
Și am ajuns la Trump Tower, așa cum v-am spus. Deci vă spuneam că de la Poarta lui Mitică Dragomir vom merge drept către partea lui Donald Trump și asta vă spuneam că niciodată, dar niciodată în viață nu trebuie să vă pierdeți speranța și nu trebuie să spuneți că domnule, eu nu pot să ajung acolo și eu nu pot să vizitez ceva. Și eu am plecat, așa cum am arătat, dintr-un sat din România, un sat, un orășel, e sat, e comună, nu e orășel, nu pot să-l numesc. Și am ajuns să fiu a 3-a oară aici, în Statele Unite, în Manhattan, nu, a 8-a oară, pardon, în Statele Unite, a 3-a oară aici în Manhattan, la Trump Tower. Deci și voi, și oricare puteți să faceți la fel. Nici eu nu sunt super om, nu sunt, am spus, nu sunt miliardar, nu câștig bani din alte activități decât din muncă. Puteți toți să faceți acest lucru. Mergem pe 5th Avenue în continuare către Empire State Building. Nu o să urc, o să încerc mai târziu să merg cu voi și să filmez și în Brooklyn Bridge. O să am foarte multe să vă arăt, o să fie o postare mai lungă astăzi. Suntem tot pe 5th Avenue. Și ce avem aici în dreapta este Rockefeller Plaza. Asta aici. Nu mai știu ce biserică e asta aici. Cum? Nici eu nu mai țin minte cum se numește. Am fost aici înăuntru, în biserică. Nu știi că am fost cu tine și cu Claudia. Când am fost noi prima dată la New York. De fapt, era a doua oară. Eu eram prima dată la New York atunci. Și frumos această arhitectură gotică. Deja e plin de oameni aici pe 5th Avenue, furnicar de oameni. Și acolo avem, în spatele acestui, Rockefeller Plaza. Nu mai intru, merg către Empire State Building. Vreau să vă arăt cât de mult pot din Manhattan astăzi. Ca și un fapt divers, am vizitat National Library, Public Library of New York, pentru că eu vizitez în general și muzee, și galerii de artă, și astfel de locuri, ca să nu mai fiu acuzat, așa cum am mai fost, că aș fi cocalar sau aș fi interlop. Uitați și voi unde am fost. O 5th Avenue, Public Library of New York. Deci nu mă mai acuzați că nu sunt nici cocalar, nici interlop. Am spus pentru cei care vă place să dați cu hate, așa. Ăsta sunt eu, sunt omul care v-am dus, de asta am spus că sunt unic și chiar sunt unic, pentru că am acoperit orice sceptru, orice parte a vlogging, iar folosesc un cuvânt mare, a vloggingului de traveling. Deci sunt omul care v-a dus din ghetouri în muzee și din favele în galeriile de artă. M-am dus de la Louvre în favela Rosinia
sau știu eu, din bidonvilurile din Africa de Sud până în galeriile de artă și în muzeele din New York. Suntem la Macy's, un alt loc emblematic al orașului New York, magazinul Macy's. Am spus că am luat New Yorkul la pas și cer să vă arăt tot ce poate fi mai frumos și mai interesant. După aspect, n-aș spune că e ceva lux, dar Saks și Macy's sunt două dintre magazinele celebre, mall-urile celebre de aici din New York. Intru și eu puțin, nu o să filmez înăuntru din mall. Ce vedem acolo în față este Empire State Building. Nu o să mai urc, am fost de 2 ori deja pe acest turn. Cer să merg înapoi pe Fifth Avenue către... Am fost la Macy's, o să merg și la Saks. Nu sunt venit la New York pentru shopping, că nu-mi permit eu să fac shopping la New York. Dar să văd ce e în magazine, oricum produsele americane, un Donna Karan, un Coach, un Ralph Lauren, un Tommy Hilfiger, un Karl Lagerfeld sunt de 10 ori mai ieftine decât de 10 ori, mint. Sunt, cred că la jumătate de preț față de Europa. Mereu când am fost în Statele Unite mi-am luat, sau Jordanul, la fel. Când am fost în Statele Unite mi-am luat câte ceva. Dacă îmi place ceva o să iau și acum, sau găsesc ceva la reduceri. Încă o dată stați să vă arăt Empire State Building. Empire State Building, Observatory. Aici mergem, aici se poate urca. Am spus că am fost de 2 ori, nu o să mai merg. Arăt încă o dată. Și avem la parter Ghirardelli Chocolate. Am fost la Ghirardelli Square la San Francisco. Se spune că acolo se mănâncă cel mai bun profiterol din lume. Și mi-aduc aminte, chiar în fața Dolby Theatre iar este un Ghirardelli, nu Girardelli, Ghirardelli, un italian emigrat în Dominicană, care apoi a emigrat, sau familia lui a emigrat în Dominicană, apoi au emigrat aici în Statele Unite, în San Francisco, celebri pentru ciocolată, pentru profiterol, pentru dulciuri. Ca să vă arăt încă o dată. Nu știu, v-aș minți dacă vă spune că este cea mai înaltă clădire de aici din New York. Habar nu am. Nu știu ce să vă spun. Dar oricum este una dintre cele mai alte. Este un punct de observație. Se vede tot Manhattanul de aici de sus, tot New Yorkul. Vi l-am prezentat, am mai postat pe TikTok, am impresia. Am mai postat, am impresia, v-am spus, pe TikTok. Și merg încă o dată, merg către Saks. Nu vreau să filmez din magazine, cum n-am filmat și la Macy's, nu o să filmez la Saks. O să încerc să merg mai târziu în Brooklyn. Și v-am spus, probabil că o să fie o postare mai lungă, dar sper să o urmăriți până la capăt, o să fie foarte interesant. Nu aveți ocazia zi de zi să vedeți New Yorkul, mai ales că vlogării ăștia consacrați, așa cum am spus, nu, în afară de Highway 2, New Yorkul e interzis pentru mulți. Au mai fost Cristi și Raluca, dar li s-au părut aici, au început să urle când au fost aici, au spus că e cea mai overrated. Nu e. Nu vă luați după ei, nu, că New Yorkul e cel mai overrated de oraș. Nu este. Cel mai overrated, vă spun eu, este Mykonos. Dana, în stânga trebuie să mergem. Deci dacă o luăm așa ca overrated, v-am spus, o insulă care, într-adevăr, eu nu v-aș recomanda în primul rând și în primul rând cei care este straight,
Pentru cei care sunteți adepți LGBT, puteți să vizitați Mykonos cu încredere. Ceilalți, stați convinți că e insula lor. Mulți se duc de fițe acolo, eu n-aș călca acolo pentru că știu că sunt, întrebați orice grec și o să vă spună despre Mykonos că este insula celor comunității LGBT. Deci te asociezi cu ei automat. Încă o dată o imagine așa de ansamblu, Fifth Avenue, una dintre cele mai celebre străzi ale orașului New York. Și rămâneți aproape de mine pentru că o să urmeze, așa cum am spus, Brooklyn Bridge, o să urmeze părți din Brooklyn. Așa de curiozitate, o apă minerală, San Pellegrino, o apă plată, o espresso dublu, o înghețată. Și nu uitați că suntem în Manhattan, în inima Manhattanului. În banii românești, $1 milion, $20, cred că nici $1 milion. Și deci uitați unde suntem. Fifth Avenue, East 36th Street. Avem și un nene, un boschetar aici afară. Deci sunt prețurile de Mall Băneasa, să nu zic că sunt poate puțin mai ieftine. Încă o dată, pentru toți cei care vreți să vizitați New Yorkul, cazările într-adevăr sunt foarte scumpe și prețurile nu vă așteptați. New Yorkul e un oraș scump, dar nu exagerat, nu să te sperie, nu te dea pe spate. Se compară cu Bucureștiul, până la urmă. Nu vă gândiți că nici Bucureștiul nu este de nicio culoare. Haideți să vă mai arăt încă o dată Empire State Building. Cum se vede de aici. Fifth Avenue. Știți, aici în New York străzile sunt în general numerotate, nu au nume, au numere. Strada 5-a, strada 6-a, strada 7-a. Sunt și câteva cu nume, Lexington Avenue, Park Avenue, Wall Street, Madison Avenue. Sunt, deci nu sunt numai cu numere, dar în general mare majoritate sunt cu numere. Deutsche Bank Center Mall, cred că este cel mai penibil mall unde am umblat vreodată în viața mea, nu că penibil, cea mai proastă servire. Am fost să mănânc salate semi-preparate, i-am spus să-mi pună 2 porții, nu că nu pune decât una. Păi, femeie, dacă mănânc 2, dacă suntem 2, cum să-mi pui o porție? Deci nu știu și o să, acum vedeți, de asta până la urmă și Trump gonește la ei, să nu știu limba, nu înțeleg limba engleză. La toaletă tot așa, era o doamnă, vrea să meargă la toaletă, n-avea cu ce să te înțelegi. Traversăm pe aici, mergem în parc. Și dacă tot v-am arătat în New York, v-am arătat în New York Plaza mai înainte, haideți să vă arăt, v-am arătat Manhattan-ul, Fifth Avenue, haideți să vă arăt și Central Park. O să intrăm în Central Park, celebrele trăsuri. În Maroc, la Marrakech le-am mai văzut, erau așa. Și avem alt Trump Tower aici. Are Trump peste tot. Are peste tot, nenea Donald Trump. Deci, așa cum v-am spus, de la poarta lui Mitică Dragomir am plecat către poarta lui Donald Trump. Avem aici și NAPD. NAPD peste tot. Suntem în Central Park. No, thank you. Toată lumea l-a agățat aici, cu biciclete, cu trotinete, cu căruța, cu... Hai să intrăm în Central Park. Nu o să filmez prea mult, o să încerc să fac decât să vă arăt câteva imagini. Nu vreau să fac vlogul atât de lung. Central Park e cel mai celebru parc din lume, cred, la ora actuală. Țineți minte, singura casă.
Dacă tot vă arăt New Yorkul, trebuie să vă arăt neapărat și Central Park-ul, pentru că e un must view point. Avem ce avem aici, ea. Se vorbește mai mult spaniolă decât engleză. Și oricum în New York e cum e, dar dacă mergeți în Vegas, în Los Angeles, în San Diego, știu eu, în San Francisco, mai vorbesc de Miami, unde se va vorbi mult mai mult spaniolă decât engleză. E prima limbă vorbită o să fie spaniola și o să vi se pare ciudat, o să vi se pare că sunteți undeva în Mexic sau în Cuba, nici de cum în Statele Unite. Mai fac 2-3 imagini de aici. Ceva extraordinar de frumos, Central Park-ul. Sorry. E sâmbătă după amiază, vreme extraordinar de frumoasă. Trump Tower acolo în spate. Acolo îl găseam mereu, l-am văzut pe celebra mascotă, cel care îl imită pe Trump. De la Central Park o să luăm metrou, de la Columbus Circle o să luăm iarăși metrou, Underground-ul pe Chambers Street, să mergem la Brooklyn Bridge. Cam așa arată metroul new-yorkez. În toată splendoarea lui. Deci nu există ruină mai mare, cred că pe globul pământesc. Nu există așa ceva. Nu am văzut. Ce? China nu compară. China e 100 de ani lumină înainte metroului din New York. Sunt tot în Manhattan. Mă pregăteam să merg către Brooklyn Bridge când am văzut Tribeca Tower. Partea asta a Manhattanului mai veche aici. Haideți să vă arăt și vouă. Cu celebrele scări de incendii care să le găsim peste tot în New York. Le-am văzut în toate filmele americane. Așa e o zonă, da, o zonă boemă, plină de restaurante, de baruri. Și când am fost în martie, când am fost aici în Manhattan și în Brooklyn, tot așa era. Prețurile, am fost la câteva baruri aici, restaurante, prețurile erau destul de ok. Nu sunt ca în Manhattan, ca pe 5th Avenue sau 6th sau 7th Avenue. Da. Tribeca Tower, unde am spus, o chirie ajunge, sau începe de fapt, lunar de la $50.000. Nu știu exact cât costă o locuință aici, costă oricum. Nu e cea mai frumoasă zonă a Manhattanului, dar nici cea mai urâtă. Fapt, așa arată tot New Yorkul în general. Bine, în afară dacă punem Bronxul sau zone din Brooklyn. Aici unde să merg la piciorul celălalt, în partea cealaltă, Brooklyn este zonă bună, este zonă șmecheră, dar Brooklyn în general, după Bronx, o zonă, sau să zic așa, poate jumătate din Brooklyn o zonă răufamată și Queens are zonele ei răufamate. Poate că Long Island și Manhattanul are zonele răufamate, Harlem face parte din Manhattan. Și să zic că Long Island, pentru că așa cum știți, New York este format din 5 regiuni, 5 cartiere. Este The Bronx, Manhattan, Long Island, Queens și Brooklyn. De ce Long Island? Să zic că ar fi zona cu
o zonă, un cartier care nu are zone răufamate, pardon. Ce mișto e asta aici. Să trec și eu strada. Toată lumea își face poze în ăsta. În oglinda asta aici. Haideți să mergem către Brooklyn Bridge. Să mergem către Brooklyn Bridge, să trecem și în partea cealaltă și probabil că o să închei postarea de astăzi, o să o închei aici. Atât, nu o să mai filmez altceva de aici din New York. Mâine o să merg la meci. Am venit de alaltă seară, ieri tot așa am avut treabă, am fost și m-am plimbat prin New York. O să filmez și eu limita posibilităților și a timpului liber. Am mai spus, nu am atât de multe vizualizări și atât de mulți urmăritori încât să pot să-mi permit să trăiesc numai și numai din YouTube, așa că o să încerc să postez și eu pe limita posibilităților. Tribunalul New York sau nu știu ce e aici, United States Courthouse. Ia mă, da. E și frumos rău. Deci vă spuneam că e tribunalul sau Curtea Supremă, nu știu exact ce este aici, clădire guvernamentală, e ceva tribunal oricum. Ne îndreptăm către Brooklyn Bridge. Sunt ceva clădiri guvernamentale, nu știu nici exact să vă spun ce sunt. Ministerul Administration of Justice. Aici, alături. Da, un fel de tribunal sau ceva de genul acesta. Și mergem către Brooklyn Bridge. Trec în partea cealaltă unde o să închei postarea de astăzi. Sper că v-a plăcut. V-am purtat prin câteva puncte de reper ale orașului New York. Puncte care, pe părerea mea, atunci când veniți aici și dacă veniți și v-ați sfătuit pe toți să veniți, pentru că New York, până la urmă, e New York. Când spui New York, spui power, spui forță, spui New York, ce să mai... Nu mai avem cuvinte să mai spunem. Deci, atunci când treci prin New York, trebuie să vezi aceste locuri pe care vi le-am arătat. Dar haideți, rămâneți alături de mine în continuare, pentru că o să urmeze Brooklyn Bridge. O să vă arăt și o parte din Brooklyn. Brooklyn Bridge, aglomerație tot timpul. O promenadă foarte frumoasă, deci puteți să, pentru cei care vă interesează și vedeți despre orașul New York pe TikTok, pe YouTube, o să vedeți cu siguranță această promenadă, lumea trecând peste podul Brooklyn Bridge. Mulți francezi, multă franceză am auzit, cred că au venit pentru finală, pentru mâine seara. Apropo, cu cine credeți ieri seară? Era un eveniment, toată lumea aștepta acolo, trebuia să vină președintele FIFA, Gianni Infantino, l-așteptau cu toți, vărul lui, nu omul nu bălmăjea că era văr, pentru că semăna leit identic cu Gianni Infantino. Și am stat de vorbă cu el, am vorbit italiană, a spus că sunt două echipe. Bine, omul a spus părerea lui de vedere, punctul lui de vedere, a spus că, într-adevăr, dacă n-ar fi FIFA și UEFA, noi, suporterii, ce-am vedea, mă rog, eu am spus că sunt două echipe artificiale în finală, pentru că așa sunt și PSG și Chelsea, nu sunt două echipe cu tradiție, cu suporteri, două echipe artificiale, făcute cu bani mulți, dar să lăsăm fotbalul pentru că suntem pe Brooklyn Bridge. Să vă arăt și nouă. Ce frumos se vede Manhattanul. Am mai filmat aici. Am un vlog de aici, de pe Brooklyn Bridge, am mai filmat, nu e prima dată. De fapt am și din Manhattan, am mai avut vloguri făcute, dar în cazul în care alții dintre voi, mulți dintre voi v-ați abonat. Hello, boss.
v-ați abonat la canalul meu de YouTube mai târziu și posibil să nu fi văzut acele filmări, acele postări. Și intrat exact pe Brooklyn Bridge, podul propriu zis. Vom trece în partea cealaltă. Asta este Brooklyn Bridge, celălalt e Manhattan Bridge. O să mergem, vedeți, în partea cealaltă, nu știu dacă se vede atât de bine. Manhattan Bridge, o să mergem la picioarele lui. Acolo este zona unde vin toți instagramiștii. E a treia oară la mine când trec acest pod. Nu, de fapt, prima dată m-am oprit pentru că m-a prins ploaia la jumătatea podului. A doua oară am trecut și asta e a treia oară, a doua oară anul acesta. Da, să vă arăt cum se vede Manhattanul de aici de sus. Podul este atât pietonal cât și rutier. Se trece și rutier și pietonal. Stați să vă arăt dacă se poate vedea. Căldură, zăpușeală, dar e o vreme extraordinar de frumoasă. Oricum, mulțumim lui Dumnezeu, am apucat vremea extraordinară. Nu știu dacă o să vă pot filma în vlogul acesta, să merg și în Times Square să vă arăt. Eu am fost aseară, o să încerc, dar deja cred că am mers 20 de kilometri astăzi pe jos și v-am spus, dacă aș avea vreun avantaj ca să tot postez, să merg să postez, nu am niciun avantaj, nu câștig nimic, fac totul benevol și na, mai am și eu nevoile mele personale până la urmă. O să încerc, dar nu pot să vă promit. Să văd și cum mă simt când ajung în partea cealaltă în Brooklyn. Brooklyn Bridge. Brooklyn Bridge. Partea aia avem Manhattan. Astea blocurile alea. Și aici Harlemul, cred că e. Am impresia că e Harlem. În astea pot să fie blocurile astea. Am spus că Harlemul, Manhattanul are și el zonele lui rofamate. Și partea asta de office-uri, birouri. Hudson River. Hudson, mă rog, cu romgleza mea, o pronunț și eu cum pot. Toate că cetățean britanic, să nu credeți că vorbesc engleza cu accent. Am mai spus, n-am studiat-o niciodată la școală, nici măcar o secundă de limba engleză la școală. Tot ce am învățat să scriu, să citesc, am învățat de unul singur. Niciodată cu un profesor sau nici atât. Hudson River, da? Suntem la primul picior al podului. Și în partea cealaltă avem Brooklyn. Se stă la rând, se facă poze. Se stă la rând ca să faci poze aici, în punctele astea instagramabile. Oricum e frumos, se vede frumos și Brooklyn în partea cealaltă. Extraordinar de frumoasă vremea. Oricum e mai bate vântul aici pe râu, deasupra râului Hudson, mă rog, cum îi spune, cum se pronunță corect și face aerul puțin mai respirabil, pentru că a fost o zăpușeală astăzi toată ziua. Dați seama, ați plecat de azi dimineața de la 10, am mers, cred că, peste 15 km. Cu ce o să merg acum și mă întorc înapoi să facă 20 de km? Merg și astăzi, fac jumătate de maraton. Nu cred că o să renunț la Times Square, nu o să mai filmez, dar ați văzut și am încercat să vă arăt tot ce e mai frumos din New York, din Manhattan. O să vă arăt în continuare.
Am trecut de jumătatea podului, sunt în partea cu Brooklyn. La revedere Manhattan. Goodbye Manhattan. Și acum merg către Brooklyn. Dana. Vedeți că o să vă arăt și partea cealaltă a râului. Aveți puțină răbdare, rămâneți aproape. Și filmăm deja partea cu Brooklyn. Toată lumea la terase. Mamă, ce e pe rooftop-ul ăla acolo. Mergem. Ce e frumos, e frumos. Deci ce e frumos, chiar e frumos. Suntem already in Brooklyn. Deja am ieșit după pod. Frumos zona asta a cartierului Brooklyn. Am spus, sunt și zone extraordinar de frumoase și scumpe aici în Brooklyn, dar sunt și zone răufamate. Și în partea cealaltă, în spate, se vede Manhattan. O să fac câțiva pași în Brooklyn și încerc să merg la picioarele celuilalt pod, Manhattan Bridge, de unde probabil că o să închei această postare, o să închei vlogul. Iarăși am spus cuvinte mari, o să închei postarea. Am spus, nu sunt vlogger. Suntem deja în Brooklyn. Să mergem, așa cum am spus, la piciorul podul celuilalt pod, Manhattan Bridge. Foarte frumoasă zona. Am fost, când am fost data trecută aici, era martie, era frig, nu era ta vegetație, nu era înverzit. Pomii, acum e foarte frumos, soare, cald. Și atunci era lume multă, erau mulți oameni și atunci. Și acolo e piciorul celălalt pod, un loc foarte instagramabil. Mulți instagramiști vin aici. Se vede podul și în partea cealaltă. Și acolo în față. Spuneam că foarte multă lume vine aici pentru această priveliște. Am mai făcut poze de aici, am mai filmat de aici în martie, dar altfel se vedea lumina atunci, altfel se vede acum. Sper că v-au plăcut postările mele de aici din New York și sper din toată inima să apreciați ceea ce postez. Abonați-vă la canalul la canalul meu de YouTube. Pe TikTok, să fiu sincer cu voi, nu prea mă interesează chiar atât de mult, pentru că am mai spus, canalul TikTok, cel puțin TikTok România, e o lătură, dar pe YouTube aș fi foarte mulțumit dacă ați aprecia, dacă ați da like-uri și dacă ați aprecia așa ceea ce vă arăt, pentru că am spus, nu vreau să fac circ, nu vreau să fac
balamuc, nu-mi place să postez aiureli. Vreau să arăt cele mai frumoase locuri de pe acolo, de pe unde umblu. Nu sunt asociat cu nicio companie, cu nicio agenție de turism, cu nicio firmă, cu nicio agenție. Sunt singur, eu îmi fac contentul, eu îl public. Nu mă plătește nimeni, de aceea v-aș ruga pe toți, dacă nu apreciați, nu vă mai uitați. Dacă nu apreciați acest content, nu vă mai uitați, că nu are niciun rost. Și lăsați pe alții cărora le place ceea ce postez. Și nu încercați, vă rog frumos, să mai dați cu hate, că nu are niciun rost, v-am spus, nici nu vă răspund. O să aveți decât un bloc. Eu mulțumesc lui Dumnezeu că nu mai sunt atât de mulți hateri. Nici nu încerc să mă cer cu nimeni, să jignesc pe nimeni în postările mele. Ce să vă mai spun? De aici, de la New York, de la picioarele acestui pod, Manhattan Bridge, vă iubesc pe toți și rămâneți alături de călători pe 7 continente. Haideți, v-am pupat și nu uitați like, share și subscribe. Vă pup pe călători pe 7 continente pe toți. Rămâneți cu bine!